Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Declarațiile lui Halil Ibrahim au zguduit din temelii lumea divertismentului. Într-un interviu aparent de rutină, actorul a surprins publicul cu o sinceritate nefiltrată, vorbind pentru prima dată despre ceea ce mulți consideră cea mai profundă rană din inima sa: separarea de Slatirkoglu. Nici familia, nici cariera nu pot sta în calea iubirii, a declarat el, lăsând clar că motivul despărțirii lor a avut mai mult de a face cu presiunea externă decât cu sfârșitul sentimentelor. Fraza a fost mai mult decât o declarație. A fost un strigăt emoționant deghizat în seninătate. Tonul măsurat cu care Halil Ibrahim a rostit fiecare cuvânt a contrastat cu intensitatea mesajului său. Cei care îl cunosc bine îl asigură că este un om rezervat, care rareori își permite să vorbească din adâncul sufletului său. Totuși, de data aceasta nu a lăsat loc de îndoială. Vorbea despre Slatirkoglu, despre povestea ei, despre ce ar fi putut fi și ce a fost întrerupt. Interviul a fost ca o scrisoare deschisă, scrisă cu vocea lui, adresată nu jurnaliștilor, ci cuiva care încă ocupă un colț foarte special al sufletului său. Singurul lucru care contează este ca inima să bată cu adevărat, a adăugat Halil Ibrahim, iar acea frază a devenit virală în câteva minute. Rețelele de socializare s-au aprins ca un foc de pădure în primele ore ale dimineții. Sute de postări au distribuit videoclipul interviului, în timp ce fanii l-au interpretat ca o invitație clară pentru Slatirkoglu de a asculta ce mai are de spus fostul ei partener de viață. Spune ei, nu presei. Unele comentarii au fost răsunate cu emoție reținută. Pentru mulți, acest gest este primul pas spre reconciliere. Nu a fost o încercare de a justifica trecutul, ci mai degrabă o modalitate de a-l accepta cu curaj. Expresia "îmi urmez inima" a fost cea mai repetată a zilei, devenind o emblemă a celor care cred că dragostea adevărată nu dispare niciodată, ci se transformă doar în tăcere până când cineva îndrăznește să o rupă. Și asta a făcut Halil Ibrahim. A rupt tăcerea cu eleganță, dar și cu o nevoie profundă de a fi auzit. Totuși, nu au fost numai aplauze și susținere. Potrivit unor surse apropiate, această declarație a generat noi tensiuni în familia sa. Se pare că comentariile lui Halil Ibrahim au fost considerate de unii membri ai familiei sale ca o expunere inutilă a unor probleme pe care au preferat să le țină ascunse. Însă actorul a rămas netulburat. În cercurile private, el ar fi spus: "M-am săturat să tac despre ceea ce simt." Și cu aceste cuvinte a început să-și rescrie propria narațiune. Nu a existat încă o reacție directă din partea anturajului lui Slatirkoglu, dar se știe că actrița este conștientă de fiecare cuvânt pe care l-a rostit. Unii prieteni apropiați susțin că emoția a fost inevitabilă la auzul cuvintelor lui Halil Ibrahim. În ciuda a tot ceea ce au trăit, afecțiunea nu pare să se fi stins complet. Timpul, acel judecător tăcut, ar putea pregăti un nou capitol pentru amândoi. Iar publicul nu poate decât să aștepte următorul gest, următorul semn. În lumea divertismentului, unde aparențele depășesc adesea emoțiile, ceea ce a făcut Halil Ibrahim este considerat un act de curaj. Puțini îndrăznesc să vorbească despre dragostea adevărată, cu atât mai puțin atunci când acea dragoste a fost pusă la îndoială de cei mai apropiați. A făcut-o fără reproșuri, fără resentimente, doar cu certitudinea cuiva care încă mai crede că dragostea nu renunță fără luptă. Cei mai nostalgici fani au retrăit videoclipuri și fotografii din vremea când Halil Ibrahim și Slatirkoglu erau considerați cuplul perfect. Acele zile în care o privire între ei era suficientă pentru a aprinde rețelele de socializare. Cu această nouă declarație, memoria colectivă a fost reactivată, și nu numai atât. A înflorit și speranța.
pentru că atunci când unul dintre cei doi face un pas, celălalt putea fi mai aproape de a răspunde. Unii analiști ai bârfelor au interpretat aceste cuvinte ca o încercare de împăcare publică. Alții, însă, cred că Halil Ibrahim avea nevoie pur și simplu să se dea jos de o povară pe care o purta prea mult timp. Oricare ar fi motivul, adevărul este că mărturia sa nu a trecut neobservată și a realizat ceea ce multe declarații oficiale nu reușesc să facă: să atingă sufletele oamenilor. Unii susțin că Slatirkoglu nu a răspuns încă pentru că procesează tot ce implică această mărturisire. Nu este ușor să redeschizi o rană care odată s-a încercat vindecarea cu demnitate. Dar când cealaltă persoană spune clar că nu a încetat niciodată să simtă, este dificil să ignori ecoul acelor sentimente. Va răspunde Slatirkoglu cu cuvinte, cu un gest sau cu tăcerea ei caracteristică? Zilele care au urmat interviului au fost marcate de o analiză meticuloasă a fiecărui cuvânt. De ce acum? Ce intenționează Halil Ibrahim? Este acesta modul lui de a-și cere scuze sau de a o invita înapoi? Întrebările abundă, dar numai ele au răspunsurile. Totuși, ceea ce este clar este că această afirmație a agitat pe aparent calme. Expresia "îmi urmez inima" a fost adoptată ca mantră de mulți fani, care au imprimat-o chiar și pe tricouri, postere și hashtag-uri. Într-o lume în care relațiile se măsoară în aprecieri și repostări, sinceritatea brută a lui Halil Ibrahim a fost o gură de umanitate. Nu a fost o strategie, ci un act autentic. Și tocmai din acest motiv, i-a mișcat chiar și pe cei mai sceptici. Între timp, presa de bârfe nu a încetat să speculeze despre o posibilă reuniune. Se vorbește despre un apel secret, un mesaj privat, chiar și o dată în agenda care încă nu a fost confirmată. Nimic concret, dar totul alimentează ideea că ceva se schimbă. Pentru că atunci când o dragoste este suficient de puternică pentru a supraviețui interferențelor externe, merită cel puțin o a doua șansă. Pe rețelele de socializare, fanii lui Halil Ibrahim au distribuit mesaje de susținere, îndemnându-l să continue să vorbească din inimă. Nu mai tace. Rămâi curajos. Dacă încă o iubești, spune-i. Cuvintele au devenit un val de forță emoțională care îl însoțește, îl protejează și îl împinge să rămână fidel emoțiilor sale. Dragostea, la urma urmei, este un act de credință. Cei care îl cunosc bine pe Halil Ibrahim ne asigură că nu a fost niciodată genul care face declarații impulsive. Dacă a vorbit, a fost pentru că nu s-a mai putut abține. Acea frază a lui, acum în trend, rezumă totul. Dragostea nu se negociază, nu se reprimă, nu se subordonează. Trăiești, simți, aperi. Și el este dispus să o facă, cu toate consecințele pe care le implică. Deocamdată, tăcerea lui Slatirkoglu este la fel de elocventă ca și cuvintele lui Halil Ibrahim. Dar există momente în viață când o afirmație este suficientă pentru a deschide o ușă, și poate asta a și făcut Halil Ibrahim. Să bată, încă o dată, la ușa unei inimi care poate nu a încetat niciodată să bată pentru el. Timpul va spune restul, și poate, un răspuns. Pascali.